Noi deputat, mult a fost puțin mai este, demarează acum oficial campania electorală pentru prezidențiale. Cum se așează în, la linia de start PSD Neamț? Am avut săptămâna trecută o întâlnire informală la Tulcea, noi cei care conducem organizațiile județene, cu premierul Victor Ponta, cu președintele partidului nostru Victor Ponta, cu vicepremierul Dragnea, cu toată conducerea națională. Am discutat strategiile vis-a-vis de campania electorală pentru prezidențiale, cum vom aborda această campanie. Noi cei de la Neamț am început să ne facem treaba, avem o forfotă, să zic așa, în organizație astăzi, pentru că avem conferințele de desemnare a candidatului pentru președinția României. În statutul nostru, în ultimul congres, a fost votat că cel care va candida pentru funcția de președinte a României din partea PSD trebuie să fie votat de membrii organizațiilor locale. Pentru asta ținem noi astăzi aceste conferințe. Sperăm ca săptămâna asta să închidem, să terminăm toate conferințele locale și să avem la sfârșitul lunii conferința județeană pentru desemnarea candidatului. În rest, ieri am participat la Răucești, la conferința lor de acolo. Am avut o întâlnire destul de interesantă și constructivă cu cetățenii comunei Răucești, oameni care am văzut că sunt interesați și îi interesează foarte mult cine va fi viitorul președinte al României. Personal am convingerea că Victor Ponta va câștiga președinția României. A demonstrat din funcția de premier că este un om serios, un om care atunci când a venit și a făcut niște promisiuni s-a ținut de cuvânt. Și așa cum vă spuneam și atunci când m-ați mai intervievat, inclusiv promisiunea cu redeschiderea spitalului din Bicaz ține foarte mult să o ducă la bun sfârșit și o să vedeți că în cel mai scurt timp spitalul din Bicaz se va redeschide. În rest, avem proiectele pe care le avem pentru județul Neamț, care sunt în proiecte în curs, avem proiecte noi care vor fi finanțate de către Ministerul Dezvoltării Regionale, suntem puși pe treabă și eu zic că nemțenii și românii au văzut că guvernarea Ponta și Victor Ponta este ceea ce are nevoie astăzi România și eu am convingerea că Victor Ponta va fi un președinte total diferit față de actualul președinte Băsescu, un om care timp de 10 ani nu mai a distrus în România, a învrăjbit oamenii și nu a construit. Victor Ponta vine să repare ceea ce a stricat Băsescu, să construiască și să așeze, de ce nu, România și societatea românească pe o linie normală, să câștigăm o normalitate în România și trăim niște vremuri destul de grele. Toată populația României și a județului Neamț simte asta. Cred că este nevoie de solidaritate, cred că este nevoie de a găsi un liant între noi ca și oameni, pentru că s-au făcut niște studii și, mă rog, în proporție de 20% românii niște studii pe ceea ce îi unește pe români. Și în proporție de 20% oamenii vor unire cu Republica Moldova. 20% nu știu pe ce. Însă s-a demonstrat că singurul lucru care îi unește pe români astăzi, în proporție de peste 90%, este lupta asta contra lui Băsescu, să scăpăm odată de Băsescu. Ceea ce e destul de îngrijorător pentru noi ca societate, de ce nu? Am ajuns să fim un popor care ne gândim mai mult la cum să moară și capra vecinului. Adică, bun, a mea nu-i, dar s-o văd pe vecinului. Nu, trebuie să găsim soluții și să găsim într-un fel armonie, toleranță, să găsim punctele care ne unesc, nu care ne dezbină. 10 ani de zile asta a făcut Băsescu, a băgat dezbinare în poporul ăsta și a dihonia între oameni. Eu cred că trebuie să vină un conducător care să imprime poporului român o altfel de conduită. Această antipatie față de Băsescu ca și regim e o componentă de vot negativ care va fi folosită în campania PSD-ului?
Sigur, poate fi o componentă de vot negativ, însă nu, este o realitate, pentru că și oamenii au înțeles și vor înțelege că, de fapt, ce vrea Băsescu? Vrea să-l impună pe Klaus Iohannis să vină el înapoi la putere, că l-are pe Iohannis. Se știe, Iohannis vrea să-l pună premier pe Traian Băsescu. Ori, domnule, despre ce vorbim? 10 ani de zile ai făcut ce ai făcut cu țara asta, ai dus-o în râpă. Astăzi vrei prin Klaus Iohannis, Cristian Deaconescu, Elena Udrea, Macovei, că i-a pus pe toți să candideze ca să aibă câte o falie din fiecare, să vrei să te întorci tu iar la putere din postura de prim-ministru și să nenorocești iar poporul ăsta român. Eu cred că românii au înțeles cine este Traian Băsescu și cine sunt oamenii lui Traian Băsescu, inclusiv Klaus Iohannis, care este omul lui Traian Băsescu. Eu am încredere în înțelepciunea românilor și în judecata lor că nu vor vota Klaus Iohannis sau oricare din oamenii lui Băsescu și vor vota un premier tânăr, un om serios și vor vota Victor Ponta. Asta e încrederea mea. Și am convingerea că și aici la Neamț oamenii s-au săturat de oameni care promovează cearta, dezbinarea. Și uitați-vă numai departe de ce se întâmplă în Consiliul Județean Neamț. Un individ ca Culiță Tărâță s-a trezit președinte de Consiliul Județean și a vrut să imprime ceea ce a făcut el toată viața lui. Ură, dezbinare și teroare. Asta a făcut. Toți care au făcut afaceri cu Culiță Tărâță înainte, n-a fost unul care, dacă cumva nu-i convenea ceva, îl amenința. În firmele lui toată lumea mergea pe sârmă. A venit în Consiliul Județean și a zis, bă, stați că eu sunt șeful și eu trebuie să conduc, voi toți trebuie să stați în genunchi. Nu se poate treaba asta. Eu i-am spus-o din start lui Culiță Tărâță. Dumneata crezi că în administrație poți să faci ceea ce ai făcut în privat. În privat unde s-a demonstrat până la urmă că tot eu am avut dreptate și că el a fost un administrator extrem de prost. Toate firmele care le-a avut și le-a luat de la statul român pe nimic, le-a falimentat. Adică, domnule, aici vorbim de atâtea întreprinderi din județul Neamț care au fost făcute, de ce să nu recunoaștem, cu sudoarea și cu munca părinților noștri. Eu am 40 de ani, dar la construcția acelor fabrici au contribuit părinții și bunicii noștri, da? Nu poți să vii tu să le cumperi pe nimic, să le bagi toate în faliment ca să le vinzi pe piața imobiliară sau să faci tu nu știu mai ce acolo. Spunea că vine din economia reală, din care TCE Trei Brațe este în faliment. Adică nu putem pune în fruntea județului, s-a întâmplat și a ajuns acolo, dar nu putem lăsa în fruntea județului un individ care pe fruntea lui scrie faliment. Asta a făcut toată viața lui. A falimentat tot ce a condus. Astăzi vrea să falimenteze și județul Neamț. Nu o să poată să facă treaba asta pentru că suntem noi acolo, că de-aia ne-a ales populația județului Neamț, pe mine ca parlamentar, pe colegii mei din PSD în funcțiile care le dețin, să veghem la bunul mers al lucrurilor în județul Neamț și să încercăm să scoatem atât cât mai putem din mandatul ăsta de 4 ani a președintelui, cât mai mult, pentru că trebuie să recunoaștem că până astăzi, timp de 2 ani de zile, nu s-a făcut nimic în Consiliul Județean. Nu avem proiecte noi începute care să fie finanțate. Se finalizează niște proiecte din începute de colegul meu de la PSD, Vlad Marcoci. Majoritatea proiectelor care astăzi se lucrează în județul Neamț sunt proiecte concepute și începute de Vlad Marcoci, deputatul PSD, atunci când era în funcția de președinte al Consiliului Județean. Au fost continuate de Vasile Pruteanu și astăzi Culiță Tărâță, acolo unde nu poate să pună tălpi, n-are ce face, trebuie să le finalizeze. Dar eu îl întreb, domnul președinte Tărâță, domnule, care e menirea dumitale în funcția de președinte al Consiliului Județean? Este să aduci prosperitate și dezvoltare județului Neamț. Ce ai făcut pentru asta timp de 2 ani de zile? Și spune eu, nimic. Nu mai putem să tolerăm astfel de atitudini și astfel de comportament la un președinte de Consiliul Județean. Iar eu personal nu vreau să tolerez și nici n-am făcut-o. Ați văzut că de când am intrat în disputa asta cu președintele Consiliului Județean, cu Culiță Tărâță ca persoană, n-am nimic, nu mi-a luat, nu mi-a dat, nu mă interesează, nu vreau să le iau acasă. Da, președintele Consiliului Județean mă interesează.
pentru că el este ales de oameni să aducă prosperitate în județul Neamț și el nu. El se ocupă de interviuri pe la presă, cât greu la hectare iese lui în insula Marea Brăilei și ce mai poate el face și câte firme a mai înființat. Și, domnule, dumneata ești președintele Consiliului Județean, să ne înțelegem, nu mai ești administratorul la TC3 Brazi, spui că nu mai ești nici acționar, nu mai da, domnule, interviuri prin ziare în care spui cât de bine ți-a ieșit recolta și ce ai făcut. Păi dacă vrei să te ocupi de recoltă, dezbatale frumușel demisia din fruntea Consiliului Județean și ne ocupăm noi. Sunt oameni care pot să conducă Consiliul Județean și să și facem ceva. Și du-te dumneata în insula Marea Brăilei și cântărește greu. Vorbim despre lucruri concrete, domnul Vinca. Lucruri care nu se întâmplă. Evident că sunt revoltat. Evident că sunt uneori nervos. Încerc să fiu și tolerant, dar nu pot la nesfârșit. Adică să ne înțelegem. Oamenii au așteptări de la noi. Și oamenii nu cer mult. Mă uit, am fost ieri în Răucești, că am avut o conferință de... V-am spus, o conferință de alegeri acolo. Oamenii nu cer mult, însă oamenii vor și ei să trăiască într-un mediu al anilor pe care îi trăim. Și oamenii vor. Dom'le, să am și eu când ies din curte asfalt, să nu mai merg prin noroi și să nu îmi bată vântul colbu acasă, să am și o apă curentă, dacă se poate canalizare. Adică oamenii nu cer... foarte, foarte, foarte mult, senzațional de mult. Însă... ne întoarcem la campania prezidențială. Sunt sondaje, arată, dincolo de mici diferențe de cifre, un anume trend. Care e șansa? Știut fiind că acum sunt și mai mulți candidați pe dreapta și electoratul de dreapta e mai comod, ca Victor Ponta, șansa reală, ca Victor Ponta să iasă președinte din primul tur. Din punctul meu de vedere, Victor Ponta are prima șansă detașat. Teoretic, Victor Ponta mai poate pierde numai dacă el face greșeli. Eu cred că electoratul din România și-a făcut o părere despre viitorul președinte al țării și-a făcut o părere despre profilul de candidat și profilul de președinte pe care îl dorește România. Cred că trebuie să ajungem la o normalitate și avem nevoie în fruntea statului de un om care să promoveze lucrurile care ne unesc, să promoveze pacea, liniștea, nu dezbinarea și dihonia, ceea ce a promovat Traian Băsescu. Cred că instituțiile statului trebuie să-și intre în drepturi și cred că rolul Parlamentului în statul român trebuie să fie de cea mai mare putere în stat. Astăzi sunt parlamentar, sunt deputat, eu vă spun că astăzi Parlamentul României nu are puterea care trebuie să o aibă de cel mai important for și este legislativul, da? Băsescu Traian a reușit prin tertipurile lui, prin faptul că controla curtea să anuleze practic puterea Parlamentului și puterea Parlamentului a fost preluată de Curtea Constituțională, pentru că orice legiferam noi, venea Curtea, aceea nu-i bună, e cum spunem noi. Păi, dom'le, cum spuneți voi, nu știu dacă cât sunteți voi 10, 12, 15, puteți să spuneți că mai mult decât ce spun 400 de oameni, da? Adică trebuie să găsim soluții prin care instituțiile statului să aibă puterile care îi sunt conferite de lege. Și eu am convingerea că Victor Ponta, așa cum îl știu, prin înțelepciunea lui, prin faptul că îi creditat cu cea mai mare șansă pentru președinția României, va reuși să facă asta. Seria jurnalistului se referă nu doar la informații, ci să stoarcă politicianul, să-l și provoace. Riscați pe Neamț un pronostic pentru alegerile prezidențiale, dar unul din ăla dur cu mandatul pe masă? În județul Neamț, eu vă spun că vom câștiga detașat alegerile parlamentare. V-am spus și la europarlamentare că vom câștiga detașat alegerile europarlamentare. Am luat 43-15, pe redistribuire a fost 55%. Am spus atunci că vom lua peste 50%. Am luat. Pentru că cunosc structura electorală a județului Neamț, știu că oamenii s-au săturat
de dreapta politică și că vor o altfel de orânduire politică. Sunt convins că și la prezidențiale în județul Neamț vom câștiga detașat, zic eu, alegerile pentru candidatul nostru Victor Ponta și ambiția mea personală, de ce nu, și a colegilor mei din organizația PSD Neamț este să ne situăm în primele 10 locuri din țară. Și am convingerea că avem capacitate, avem determinare, avem forță, avem tot ce ne trebuie să atingem acest deziderat și vom reuși. Care sunt punctele vulnerabile azi pentru această campanie ale PSD Neamț? Dezinformarea pe care o practică unii din adversarii noștri politici, inclusiv unii cu care suntem în alianță, prin presa pe care o manipulează și o controlează, de ce nu? Aici avem un deficit, pentru că mare parte din presa din Neamț e controlată de Culiță Tărâță, un om care a demonstrat de-a lungul timpului, inclusiv la europarlamentare, că este slujbașul lui Traian Băsescu, că este un om care e în slujba lui Traian Băsescu, începând de atunci când a părăsit PSD-ul și s-a dus alături de Traian Băsescu și a votat tăierea pensiilor, tăierea salariilor, atunci când a candidat pentru funcția de președinte al Consiliului Județean Neamț alături de Traian Băsescu și de PDL, pentru că el a câștigat mandatul împreună cu PDL-ul și, ca să fim cinstiți, nu l-a câștigat Culiță Tărâță, el a fost cu numele acolo, Culiță Tărâță, candidat, ca să fiu cinstit, mandatul de președinte al Consiliului Județean i-l-a dat PDL-ul și Gheorghe Ștefan. Dacă candida Culiță Tărâță singur, nu lua 10%, cum nu ia nici mâine dacă mai candidează odată 10% în județul Neamț. Însă, asta e situația. Este acolo. Unul din punctele despre care m-ați întrebat este asta, faptul că majoritatea părții din presa nemțeană dezinformează ceea ce face guvernul Ponta, ceea ce fac oamenii politici județeni ai PSD-ului, ceea ce facem noi în Consiliul Județean, se umblă numai cu minciuni, însă am să vă mai spun ceva. S-au săturat și oamenii de manipulare, atât prin televiziuni cât și prin ziare. Oamenii se uită la faptele concrete, iar noi, cei din PSD, cred că am reușit să ne prezentăm în fața oamenilor din județul Neamț, nu cu promisiuni, ci cu fapte concrete, cu argumente care să ne îndreptățească să mergem să le cerem votul pentru candidatul nostru, Victor Ponta. Vă mulțumesc. Eu vă mulțumesc.